Regăsit la cel de-al treilea episod al meu cu Minecraft și în legătură cu episoadele voi face câte 2-3 pe zi, dar toate vor fi așa de 1 minut, hai să zicem 2, maxim 2 jumate. Deci nu vor fi prea lungi. Acum doar o să mai măresc puțin casa și probabil o să-mi fac și un târnăcov dacă o să am timp. O să am un invitat special și să știți că eu videoclipurile le voi face de luni până vineri, voi face doar decât seara și nici atunci nu știu sigur, pentru că de luni până vineri nu prea am timp, mai mult în weekend o să postez, dar de luni până vineri doar decât așa puțin, dacă mă înțelegeți. Așa. Păi, cam atât vreau să vă zic. Să mai fac aici 2 rânduri. Deja s-a făcut noapte. Să-mi fac direct un târnăcop și gata. Da, nu mai stau să filmez că... Sau, hai încă puțin. Ce vrem eu? Hai că e cu ăsta. Unde ești, mă, prostule? Nu-l nebi, e prost. Păi cam atât. Eu am fost Teddy. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de un like, să vă abonați la canalul meu. La revedere!